Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog aici pe Romania Culture Cars sau Just Fabian. Suntem la Sinaia. Eu sunt Fabian Zarvă și ea este Adina Pricochel. Suntem de la Apex Motorsport News și astăzi am ajuns la a 5-a etapă a Campionatului Național de Viteză în Coastă sub eligida Hot Spins Racing. Suntem la Sinaia, Monte Carlo de România. Să sperăm că vom avea o cursă frumoasă, niște manșe de concurs frumoase. Sperăm că ne vom distra și acum să vedem primele impresii. Cum ți se pare până acum? Arată totul foarte interesant. E prima oară că merg la un raliu și cu siguranță o să vă distrez și o să văd foarte multe lucruri interesante. Super! Atunci nu uitați toată lumea, strada nu e circuit, asfalt uscat și toate cele bune tuturor. Haideți să înceapă vlogul! Te rog! Scuze! Porsche 992 GT3 Cup. Folosit și în competițiile internaționale. Acolo Alexandru Puțigoi, frumos în stânga. Aici avem un Porsche Cayman GT4, posibil Club Sport Mar. Suntem la ultimele pregătiri înainte de ultimul antrenament. În față avem un Peugeot 106 Rallye, Honda Civic, Dacia, Peugeot 308 TCR, Dacia Logan STCC, una din cele mai frumoase mașini și cele mai faimoase, am vrut să zic, din turismul mondial, și anume Honda Civic TCR, foarte populară și folosită și în VTCC, foarte mulți ani, mijlocul deceniului trecut. Renault Clio Lari 5, iar în acest weekend Sebastian Scălet va debuta cu o mașină de clasă Rally 2 sau R5 și asta este Skoda Fabia R5 Evo, penultima generație. O mașină foarte puternică, o mașină foarte folosită atât în european cât și în mondialul de raliuri. Audi RS3 LMS TCR, la fel foarte folosit atât în VTCR cât și în competițiile americane de touring cars sau anduranță, cum ar fi Michelin Pilot Sport Challenge. Alin Oprițescu, cel care deține PIP Hot Tuning, dacă nu mă înșel, Volkswagen Scirocco, cred. Suzuki Swift Sport Rally 5.
De asemenea, cu o clasă separată și în campionatul național de raliuri. Renault Clio, am vrut să zic, pardon, R3T. La fel, o mașină foarte dezvoltată în campionatele naționale și cele europene, dacă nu mă înșel, deci anul trecut. Ford Fiesta Rally 4, folosită și în clasa Junior VRC. 61 74 Din acest șasiu a fost format și Rally 3-ul, care avea să devină noua mașină a Junior VRC-ului. De asemenea, cu o mașină de genul acesta a concurat și Raul Badiu cu Rareș Fetean în mondialul de raliuri la juniori. Versus nume ca John Armstrong, care acum este în european la RC1, Martin Sex, care este și în european și în mondial acum la Rally 1 cu M-Sport. În dreapta avem un Ferrari 488 Challenge Evo, folosit mai ales în campionatele sub egida Ferrari, Europa, SUA, Asia, înainte de a fi înlocuit de 296 Challenge. Asta este, dacă nu mă înșel, 458 Challenge. Și aici avem și prototipurile, mai ales în fața noastră avem prototipul campionului național de anul trecut, cel ce deține titlul, Emil Ghinea. Uitați-l. Datsun 280Z, o mașină foarte populară în era JDM-ului clasic. Numit de asemenea sub egida Nissan și Fair Lady. Avem și un Porsche Carrera. Tesla Model S Performance, Dominic Marc și echipa sa. Speram că localnicul va face o figură frumoasă în cursele de astăzi. De asemenea și Tesla Cybertruck-ul său expus. Tesla Model 3 Performance al lui Dominic. Nu știu sincer ce este acest model, dar după cum arată, pare derivat dintr-un Caterham. Sincer, momentul meu rar când nu știu ce mașină am în față, dar da, seamănă Caterham 7, să spun așa. Este nevoie de airflow, această căldură toridă. Serviciul, să lăudăm mereu echipele de mecanici, nu doar piloții, pentru că ei sunt cele care ajută piloții să iasă pe pistă cu mașinile în condiții optime. Acum mașinile se îndreaptă ușor spre ultimul antrenament înainte de mașinile de concurs. Hai să stăm așa.
Succes! Ne facem ușor urcarea spre posturi pentru a vedea ultima antrenament și manșele. Cum ți se pare? Genial, îmi place absolut tot. Sincer, ea este la prima experiență. Eu am mai fost la Sinaia când eram mai mic. M-am uitat la curse așa random, pentru că eram mic, veneam cu părinții pentru un weekend aici în vacanță vara și mai vedeam. Oricum, multe s-au schimbat și noi am crescut. Acum este prima experiență pentru noi la un astfel de eveniment de motorsport ca adulți și după cum vedeți, se aud motoarele. Noi urcăm ușor spre linia de start și apoi spre posturi și vom continua de acolo. Am venit cu Clio din RES. Clio RS Cup. Carlson. Și așa cum am arătat mai devreme, faimosul Evo. Ștef Raita pe fundal. Big up. Și acum, Adina, să înceapă distracția. Mașină construită acum 4-5 ani de zile, dacă nu mă înșel, de Aurelian Angu. Avem timer exact ca la rallying. L-a văzut pe instructorul său, Cătălin Țuțuian, participant în competiții internaționale importante, uitându-se atent la startul lui Doc. Trei, doi, unu. În acest antrenament, Porsche 712 Club Sport GT4, Bogdan Toma se pregătește de start. Bogdan a avut ceva probleme ieri remediate astăzi. Avem un motor central și o mașină excelentă pentru circuit și bună pentru faza intermediară. Ei bine, a parcursului din viteza noastră. Caterhamul. Nu e nicio problemă. Stai liniștită, nu e nicio problemă. Sper că aveți loc. Sper să nu ușor, după prima manșă. Da, e ultima
ultima sesiune de antrenamente cronometrată, adică ultima ajustare de setup și după la 12:30 sau puțin mai târziu începe prima manșă de concurs la. Exact ca un Caterham sună, efectiv. Mamă, diesel power. Diesel power, băieți. Trei, doi, unu, go! Nu știu, mie mi se pare sincer că pare un model Carlson care e fix pentru hill climb. Da, e V8 shoot. E motor V8 shoot. Ăla e. Asta e pe șeful. Oh! Urechile. Cască de scenă. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar mi se pare că e o cască de scenă mai. Oh! Oh! Va fi cât se poate de interesant. Veselino va fi o secundul ăsta 4. Rău! Dorește asta înainte de manșele de concurs. Bogdan Rusea, iată, este și el pregătit de acest antrenament. Cred că schimb microfonul la telefonul ăsta după ziua de azi.
Sebi. Și mai departe, Skoda Fabia, Rally Torevo, mașina de top pentru Raliu, aduce la start de către... O să mai auzi, Ștef. Cupra TCR. Mergem mai departe și continuăm pe modelele provenite de Mamă, ce mișto arată. Semneon, Cupra TCR, pentru reșițeanul George Știuculescu. Este prezent în zona de start, mașină cu motor central, motor denisat de 3500 de centimetri cub, fără carcasă cu face, seamănă cu Dacia, dar este totuși o Dacia. Bogdan Bovescu așadar, start pe un din nou în specificul model grupei sale la etapa de la Marghita. A început sezonul la Râșnov, a continuat pe Transalpina, de acolo a mers, ei bine, la Harghita Hillclimb Challenge, respectiv la Reșița, ținerea de etapa. Mergem mai departe, pe Volkswagen Scirocco, mașină modificată la Top Motorsport. Din ce știu eu, peste 500 de cai putere pentru Alin Poprițescu. Scirocco TSG, cutie automată și un pilot foarte determinat. Pentru câștigătorul calificărilor într-o grupă disputată, grupa cu numărul 3, Reșițeanul, Claudiu Ciucă, la start. Rezultatele de ieri din calificări, Brașoveanul, ia Platona, BMW i4, cu două motoare electrice, unul în față, unul în spate, a dezvoltat foarte frumos această mașină. Mă bucur să văd categoria, iată, în top 10, aici la Sinaia, și munca nu Lucian Răduț. După ce a avut ceva probleme pe manșa precedentă, mă bucur că acestea au fost remediate. Iar una din favoriții spectatorilor, Lucian Răduț, Mitsubishi SR2 Cătăruș, este pregătit, iată, Urechile. și Răzvan Dragomir. Ei bine, duce la limită această mașinuță deja. Wolf. și aici este o bătălie foarte interesantă între monoposturile și prototipurile de până în 1600 de Mamă, flex, să vezi ce mișto să fie. Să vezi ce mișto se aude. Campionatul Național de Viteză Coastă, câștigătorul primei etape din această disciplină la general, pe Tesla Model S Plaid de peste 1000 de cai putere. E bine, ne cântă în continuare cu spectacolul și viteza fantastică pe care o aduce pe traseul.
Mergem mai departe, văd că nu avem foarte victorie la mașinile cea mai secure cumva cu ceea ce vedem pe stradă. Radu Benea de la Canova Racing. Ei bine, este prezent în zona de vârf Ferrari 488 CLC-o. Mamă, i-am prins bine, să știi. Bine, bine i-am prins. E bine, emisiunea a fost de Bun. Și suntem pregătiți de prima manșă de concurs. Fabian Zarva, Dina Mihaela Pricochel, Boboacă Ilie Marius, Tata John și comunitatea aici prezentă. Suntem pregătiți să dăm drumul la treabă, nu? Exact. Cum vi s-au purtat antrenamentele până acum? Măi, foarte interesante. Deja am avut recordul de circuit doborât de către Jérôme France, a coborât la 1.30 din ce am auzit. Deci va fi interesant. Îl văd și pe Dominic Marcu la lupta pentru victorie, sincer. Dar vom afla. Știi ce mi se pare foarte interesant? La manșa de antrenamente calificative de ieri, 2 secunde diferență între Jovica și Jérôme. Și Ghina foarte aproape de Jovica. Deci o să fie o luptă foarte interesantă. O să avem 2 manșe de concurs superbe și 2 manșe în care, într-adevăr, vom vedea cine câștigă. Te rog, Dar Marius. cu Ghinea am vorbit aseară, ieri în prima manșă în regrupări și mi-a spus că nu se înțelege cu noua mașină, mai are de muncit acolo, nu vrea să dea tare, tocmai din cauza asta. Am înțeles. Deci dacă nu o să facă o performanță foarte mare, să știți că asta e cauza, vrea să vadă mașina abia de 2 săptămâni e cu ea, deci Dar oricum, în motosport, orice este posibil. absolut. Deci să scoatem din calcul treaba aceasta și să calculăm exact timpii final. Hai să dăm drumul la treabă, țineți minte, asta dar nu e circuit și asfalt uscat și let's go Racing Crew. de 1.35.0 în această manșă. E bine, Dominic aflându-se pe poziția 4 provizorie, asta pentru că și Costel Cășuneanu ajunge la finish, iar Costel se află. Și iată avem de asemenea un scurt derapaj în zona S-ului. Cășuneanu este liderul manșei și cel mai probabil va fi câștigătorul. Cu numărul 1 am avut 2 manșe foarte bune pentru pilotul Băcăuan și dacă lucrurile sunt, să spunem, cât de decise în ceea ce privește de la Cristian Merli, cu titlul campion european de viteză în coastă. Suntem pregătiți așadar să vedem și pe pilotul din Hungara, iar pornind în a doua manșă cu acest prototip inedit. Ăla cu motor de... Așa cum îl cunoaștem,
El declară însă că nu vrea să exagereze în acest weekend, primul weekend cu un nou material de concurs. Octavian Ciobică se află pe poziția secundă. Înainte de această manșă, Bunia Răduță este mai rapid de cine. Ei bine, trebuie să rămână în ritmul și liderul trofeului Sinaia 2025 este cel pe care ne start în această manșă decisivă. Iar din momentul în care Jerome va lua startul, e bine, ne rămâne un singur lucru, să vedem cine va fi cel mai rapid pilot.
Mamă, vine tare ăsta. Zic așa că și așa a luat bine, a luat bine. Și puțin. Ne scăpase sticla din mine. Shit. No, daj mi se to. Mamă, le-a pus.
Bine, Semi! Ba, a fost impecabil, mie mi s-a părut că a... Deci mie mi s-a părut că a fost impecabil, sincer. Fixul, da. A, nu. Porșele. Haide! O 150, cred.
Vine F2-ul. Dar ce s-a întâmplat? Rabu. Decoteți, mă.
acum am terminat ambele manșe de concurs și coborâm la premiere. Cum ți s-a părut ca experiență? Chiar mi-a plăcut foarte mult pentru prima experiență și mi-a plăcut foarte mult din toate mașinile, sincer mi-a plăcut foarte mult prototipurile să le urmăresc. Măi, a fost și pentru mine a fost o experiență foarte frumoasă, n-am avut neapărat o mașină favorită, mai mult aș clasa Porsche Recap al lui Dodo Pițigoi pentru pasiunea mea, pata mea față de Flat Sixes, deci na. Și acum vom coborî și vom încerca să prindem loc la festivitatea de premiere. Chiar a fost o etapă foarte frumoasă, o etapă foarte disputată. Felicitări câștigătorului și ne vedem jos. Aplauzele noastre, Jean-Paul, Sfântă Mecionică, Juliana Buță! Mamă! Convențională, bătălie cu șampanie, încă o dată, aplauze pentru cei trei! Sirum. Ridicăm din nou pe timpul aici lângă podium spre Oana Preda pentru convenționalul Zâmbii. Și cam acesta a fost evenimentul, dragi prieteni. Un eveniment foarte frumos, o experiență minunată pentru noi, mai ales că rare ori mergem fizic la evenimente dedicate motorsportului și vă așteptăm și data viitoare, sperăm, la un alt vlog de genul.